Thiago de Chile. Chile execută prima lovitură de departajare. Matias Fernandez, 1-0 Chile. Contra execuția lui Matias Fernandez. E nicio șansă aici pentru Messi, se apropie de minge. Messi, gol, 1-1. Așteptăm un șut aproape de perfecțiune și a ales un colț al mite pe plasa interioară, Citoria, Claudio Bravo. Vidal se apropie de balon, șutul lui Vidal, gol, Chile. Va executa pentru Argentina, s-ar putea să... Bravo, Higuain peste poartă, ratare, Gonzalo Higuain. La această ratare este atât de importantă, trimite, mă rog, pentru clasa lui Higuain, destul de mult. Un om sigur, Charles Aranghis, față în față cu Romero, gol! La o echipă importantă din Europa, siguranța pe care o afișează. Ratarea lui n-a mai contat. Banega, apără Bravo! Și rămâne 3-1 pentru Chile, aflată la o singură 15. Ever Banega parcă sugera așa o anumită neliniște în momentul în care s-a apropiat de poartă, nici nu a privit spre buturile apărate de Claudio Bravo, parcă temându-se, glumind puțin, să nu cumva să fie hipnotizat de acest golkeeper absolut. Prima victorie în Copa America, 99 de ani de când s-a fondat această competiție, cea mai veche competiție fotbalistică din lume. Alexis Sanchez execută la 3-1 pentru Chile. Dacă marchează Chile, este câștigător. Toare gol! Moment istoric pe Stadio Național din Santiago. Chile câștigă Copa America 4-1. Alexis Sanchez marchează lovitura decisivă. El este, cred, omul care merita cel mai tare să execute penaltiul decisiv, lovitura de la...